Ne-am oprit să le desumflăm puțin. Ia uite, jos se alunecă, e numai gheață. Să veniți aici, că aici ninge. Ia uitați. Hai cu bună dimineața! Sâmbătă mai exact. În București plouă. Pregătim mașina, alimentăm. Ne-am echipat destul de bine de data asta. Avem pături, avem geci. Nu știu dacă este portbagajul deschis, să vedem și... Să nu mai ziceți că suntem neechipați, da? Ceea ce vedeți voi în clipuri unde sunt oamenii în bluzițe, gecuțe sau alte chestii, este pentru că se stă foarte mult în mașină și în mașină, după cum bine știți, este foarte cald. Dar mașinile tot timpul sunt echipate. Cizme, geci, haine de schimb, șosete, în fine. Astăzi mergem în Sinaia, pentru că am văzut că ninge. În București plouă, lăsăm ploaia aici, ne mergem la zăpadă. De data asta suntem doar noi doi. Și vedem ce iese. Gata, am ajuns în Sinaia. Ninge, să zicem. Și a puțină zăpadă. Cred că mai sus e puțin mai mare. Foarte liber. Chiar liber a fost. Cred că s-au speriat de ploaie. Hai să vedem cum este mai sus. Poate găsim zăpadă mai mare. Și am făcut dreapta către Hotel Belmont. Acolo este un peisaj superb. Și de obicei zăpadă mare. Iarna este foarte frumos pe aici. Excepție făcând mașinile din șanț. Dar se pare că acum nu avem foarte multă zăpadă. Se chinuie puțin să ningă. Dar e bine că oricum ninge mai devreme decât anul trecut. Vine 1 decembrie cu zăpadă. Continuăm. Aici e mai multă zăpadă. Oricum se vede foarte frumos cum s-a așezat pe copăcei. Am zis eu că nu e nimeni, dar e un autocar acolo la cabana aia. Și uite, mai sunt câteva mașini pe aici. Deci nu suntem chiar așa singuri. Cum ne-am dorit. Nu știu dacă ne-am dorit sau nu ne-am dorit. Oricum am urcat foarte repede. De obicei îmi dura ceva până urcam. Dar fiind liber, mai bine. Uitați și autocarul. În ultima vreme am tot văzut, nu știu ce se întâmplă în fiecare weekend. Cred că se organizează excursii sau ceva, habar nu am. Am dat aici de puțină civilizație. Nenea ăsta nu știu ce face acolo, e frig, nu știu. Hotel Belmont. Deci ne-am așteptat să fie mai mare zăpada, da? Se pare că nu. Uitați ce frumos se vede. Fă teste să vedem dacă alunecăm. Nu prea. Așa am zis și ultima oară. Siguranță și încredere, da, ultima dată la fel am zis. Și a spart puțin bara. Mai mult. Mai mult.
Dar a fost vina lui Dorin. Dorin a pus frână. Nu se pune frână când cobori pe gheață. Revenim la zăpada noastră. Opa! Hai că e frumos pe aici. Am zis asta să vă vorbesc mai mult, că cum spuneam, am spus că haideți că mă repet și fac greșeli aici gramaticale. Mulțumim domnului cu Audi. Vă țin mai mult de vorbă, știți, să vă atrag atenția că nu știu dacă vom avea ce să filmăm pe aici pe traseu și am zis să fiu puțin mai vorbăreață, deci vă plictisesc puțin așa. Sper că nu vă plictisesc. Vedem, poate cine știe. Apare ceva și vom filma ceva, wow. E un traseu pe aici. Alunecă. Dar ce, e gheață jos? Are și gheață. Păi să vadă vă și eu, da. Ne-am oprit să le desumflăm puțin. Ia uite, jos se alunecă, e numai gheață. Vedem acum dacă mai alunecă. Trebuie să aibă mai multă aderență, dar vedem. Gata. Mi se pare că nu mai alunecăm acum atât de urât cum alunecam mai devreme. Pe aici n-am băgat nimic. Ne-am liniștit acum că nu mai alunecăm. Mare de frig, nu mai pot. Avem aici o coborâre mai urâtă. Că nici n-am alunecat. Ne plângem degeaba. Asta e sigur. Doar că anul trecut era zăpada mai mare și de-aia. Pe șosea. Mergem în altă parte acum să vedem cum este și acolo. Și după mergem să mâncăm. Mi-e foame. Am intrat pe un nou traseu. La fel de multă gheață? Vara e foarte frumos pe aici. Vedem și acum până unde putem urca.
ajuns sus. Să vă arăt peisajul. Gata distracția aici sus. Coborâm. Foarte frumos. Destul de friguț, minus 5 grade. Doar animalele au mai trecut pe aici. Cred că nu e un curs. Circulat. Mai avem puțin și ajungem. Aici este și o peșteră unde mereu este lume. Eu a fost o mină. Vedeți că sunt tunelurile din... Și uite și o vulpiță. Ia uite cum stă. Știi că îi se dă de mâncare. Lasă-mă așa. Ce vrei, fată? Ce să-ți dăm? Nu are nicio teamă ea. Cercetare mică ce ești. Uite și mai e una. Mai e una? Vai, ce cercetoare sunt. Stau aici pentru că Și aici este peștera de care vă ziceam, mină, peșteră. Ia auziți, 220 de metri are mina asta. Oh. Gata, a luat. Ia uite ce bagă aia nasul în zăpadă. V-am spus că ne apropiem de restaurant. Restaurantul are un peisaj superb, o să vi-l arăt când ajungem. În 5 minute ajungem.
frumoasă zona asta. Am ajuns. Sperăm că găsim și locuri. Da, sperăm să găsim și loc. De obicei e full aici. Să ne scundem așa. Caracunte frumoase. Vedeți cum ninge aici? Să veniți aici, că aici ninge. Ia uitați. Mamă, ce ninge! De asta au spus ăștia că e cod galben. Cam asta este peisajul de pe terasa restaurantului. Ați văzut și în interior că este destul de drăguț. Am terminat de mâncat și luăm așa frumos la pas către mașină și mai mergem puțin pe aici, că e prea devreme să mergem către casă și după acasă cu noi. Că e prea devreme să plecăm către casă, ne mai bucurăm puțin de peisaj. Că în București nu avem zăpadă și nouă ne place zăpada, doar zăpada, nu și frigul. Am ajuns iar la înălțime. A fost așa frumos astăzi, liber, nimeni. Sperăm că și acum când ne întoarcem acasă să fie la fel de liber, deși nu cred. Dar a fost chiar frumos. Nu a fost nici ceață, nici vântul n-a bătut foarte tare. Pune frâna de mână. Gata distracția pe astăzi. A început din nou să ningă. Este și ger. Sunt minus 4 grade acum. Și ne îndreptăm către căsuță. Hai să mai iau un cadru aici în zăpadă, pentru că vom coborî și nu va mai fi zăpadă. Și ne vedem mai târziu pe drum. Am spus noi că ne îndreptăm către casă, dar ne tot învârtim pe aici. A început să ningă și e prea frumos. Uite ce frumos se vede aici.
se întunecă. Aici nu ninge. Uitați ce pustiu este. De obicei aici parcarea asta este full. Nu-i nimeni acum. Gata, am ajuns la civilizație. Mergem în Sinaia să luăm chiurtoși și după îi dăm bătaie către casă. Aici nu este zăpadă, nu ninge. Urnițează, pare, nu? Nici măcar, da. Cam atât pentru astăzi. Ne vedem data viitoare. Mulțumesc tuturor care ați stat și ați avut răbdare să vă uitați la tot clipul. Și până data viitoare, toate cele